încălcarea flagrantă a legilor și a drepturilor omului. Cine sunt autorii? Procuratura și poliția română. Acuzați în mod abuziv de trafic de droguri, trafic de arme și prostituție, peste 100 de oameni nevinovați au fost brutalizați în locuințele lor de mascați ale trupelor de intervenție. La numai câteva zile după această descindere în forță, purtătorul de cuvânt al Curții de Apel București a declarat presei că pentru toate acuzațiile aduse nu există până în acest moment nicio dovadă. Trântite la pământ și cu arme la ceafă, zeci de femei au fost ținute în frig, dezbrăcate ore în șir. Multe dintre ele au fost lovite, amenințate cu moartea și supuse apoi unor interogatorii chinuitoare care au durat zeci de ore. Considerate materiale pornografice, mii de cărți de filozofie, casete video cu cursuri de yoga, alchimie și vaism și astrologie au fost confiscate. Zeci de calculatoare, câteva sute de telefoane mobile și kilograme de bijuterii au ajuns în depozitele secțiilor de poliție din capitală. Laptopul, telefoane, stângele, vreau o pungă în care spun toate telefoanele. Mandate de percheziție în baza cărora jandarmii mascați au vandalizat cele 16 case particulare presupuse sedii Misa au fost emise fără a exista, conform legii, dosare de urmărire penală pentru proprietarii acestor imobile. Și abuzurile continuă. La mai puțin de 2 săptămâni după descinderile în forță ale jandarmilor, alți 300 de adepți ai mișcării de integrare spirituală în absolut au fost brutalizați și chiar bătuți de oameni de ordine mascați. În urma altercațiilor, un tânăr a fost transportat la spital în stare foarte gravă. Am văzut că trăgea 2 jandarmi de el. Trăgea de el și scoală. Și au fugit. Și cineva a vrut să-l fotografieze, și a fugit după el să-l omoare. Cum poate să fie un abuz atât de mare, atât de flagrant, făcut în fața opiniei publice? E de neînțeles. Tot ce se întâmplă în aceste zile este ca în anii 40. Am fost acuzați că avem droguri. Arătați-ne drogurile. Și cine le consumă? Am fost acuzați că avem arme. Arătați-ne armele. Până când? Până unde o să mergeți în felul acesta? Și tot în acest timp, mentorul spiritual al mișcării de integrare spirituală în absolut, Gregorian Bivolaru, este acuzat și apoi închis pentru tentativă de trecere frauduloasă a frontierei. De ce să fi vrut Gregorian Bivolaru să treacă ilegal frontiera, așa cum a fost acuzat, dacă ar fi putut părăsi țara cu acte în regulă? Deci este un scenariu. M-au reperat domnii de aici, din clădire, au zis că ăsta este Bivolaru și apoi m-au luat și m-au băgat aici. Arestat pentru tentativă de trecere frauduloasă a frontierei, Gregorian Bivolaru este adus la București și judecat pentru întreținerea de relații sexuale cu o minoră. Singurele probe fiind declarațiile ei, semnate tot în condiții ilegale, lipsa unui avocat și presiuni din partea anchetatorilor. N-am fost niciodată violată de nimeni și astea sunt numai minciuni și nu este adevărat. Nu, niciodată cu Bivolaru Gregorian. Cine se teme de yoga? De ce procuratura și poliția face atât de multe compromisuri? Anunță în presă acuzații calomnioase pe care apoi nu le poate susține cu probe, încalcă prezumția de nevinovăție și face arestări fără a avea dovezi concrete. Sute de oameni sunt bătuți, terorizați, considerați infractori și denigrați apoi în mass media pentru singurul motiv că practică yoga.